Mergem la Ministerul Justiției, acolo unde ministrul de resort, Stelian Ion, face declarații. Să-l ascultăm. Este prima conferință de presă pe care o susțin de la Ministerul Justiției. După cum știți, ieri am adoptat în guvern o ordonanță care se referă la buna funcționare a instanțelor de judecată. A fost o ordonanță pe chestiuni tehnice care țin de administrarea justiției. De la 1 ianuarie urma să intre în vigoare niște prevederi care ar fi impus constituirea unor completuri de câte 3 judecători care să judece apelurile și în instanțele civile, dar și în cele penale. Pentru că am primit solicitări exprese din partea Consiliului Superior al Magistraturii, foarte bine argumentate, în urma unei evaluări proprii a situației instanțelor judecătorești, din care a rezultat volumul mare de încărcare a acestor instanțe, faptul că schema de personal este redusă, faptul că în ultima perioadă nu s-au făcut intrări în profesie, acest lucru a condus la concluzia că cea mai bună soluție este aceea de a interveni urgent în reglementarea acestei situații. Altfel s-ar fi condus la blocaje inacceptabile în instanțele de apeluri, ceea ce ar fi condus inevitabil la o mărire a duratei proceselor. Așa încât, ținând cont de faptul că acest proiect de ordonanță de urgență a primit ulterior avizul din partea CSM, de asemenea avizul Consiliului Legislativ, am considerat că este oportun să emitem această ordonanță de urgență, văzând și faptul că în Parlament nu a fost adoptată și nu mai putea fi adoptată o lege în timp util care să reglementeze acest aspect. Aș vrea să mă mai refer, înainte de a lua întrebările dumneavoastră, la alte 3 chestiuni, pe scurt, pentru a vă da posibilitatea să adresați întrebări. Prima chestiune, încă de la preluarea acestui mandat, am discutat în cadrul Direcției de Elaborare Acte Normative, în sensul de a face unele corecturi ale proiectului de lege referitor la desființarea secției de investigare a infracțiunilor din justiție și a trimite acest proiect către Consiliul Superior al Magistraturii în vederea obținerii unui aviz. Am făcut acest lucru chiar în cursul zilei de astăzi, este zi lucrătoare, chiar dacă este ultima zi din an, vom trimite către CSM proiectul. Vreau să vă fac precizarea că din proiectul inițial de lege am păstrat doar partea referitoare la desființarea SIJ, eliminând celelalte articole care se refereau la așa zise superimunități ale judecătorilor și procurorilor pe care nici aceștia nu le ceruseră și care, din punctul meu de vedere, nu își aveau locul în acest proiect de lege. Ca atare, oricum, vă rog să observați faptul că am avut o colaborare bună cu CSM-ul până în prezent, am obținut acele avize, sunt optimist că și pe viitor se va întâmpla același lucru și vom obține un aviz din partea CSM pentru acest proiect de lege. O a treia chestiune este cea legată de răspunsul pe care îl vom trimite în cursul zilei de azi către GRECO. Până la sfârșitul anului trebuie să trimitem acest răspuns suplimentar față de ceea ce s-a răspuns până acum. Le vom spune că avem în programul de guvernare clar stabilită prioritatea desființării secției de investigare a infracțiunilor din justiție, o chestiune solicitată în mod expres, în mod argumentat de către GRECO. De asemenea, în plus, avem prins în programul de guvernare chestiunea referitoare la procedura de numire a procurorilor de rang înalt, în sensul întăririi rolului Consiliului Superior al Magistraturii. În săptămâna care va urma, voi avea o întâlnire cu sindicatele din penitenciar, mi-au solicitat acest lucru, voi fi deschis tuturor care îmi vor solicita astfel de întâlniri. Dacă există pe anumite ramuri discuții de făcut, sunt deschis și voi avea acele întâlniri.
În final, după cum știți, au existat unele situații în care hotărâri judecătorești pronunțate în România au avut un deznodământ poate neașteptat pentru noi, în special în Italia, și predecesorul meu, domnul ministru Cătălin Predoiu, a solicitat un punct de vedere în cadrul ministerului, s-a formulat acel punct de vedere, l-am primit în urma solicitărilor pe care la rândul meu le-am făcut și urmează în perioada următoare să am întrevedere, să am un dialog cu omologul meu din Italia, astfel încât să găsim cele mai bune soluții pentru a reglementa această situație, pentru a le aduce la cunoștință și domnilor lor această problemă pe care o avem. Vreau să vă spun doar că, în general, relațiile noastre sunt foarte bune, relațiile între autorități. Marea majoritate a cazurilor nu intervin astfel de probleme și nu putem vorbi de o chestiune sistemică. Sunt cazuri punctuale care pentru noi sunt foarte importante pentru că e vorba de dosare de răsunet, să spun așa, dar la nivel de sistem nu există astfel de probleme. În orice caz, voi avea acel dialog și vă voi ține la curent. Acum mi-aș dori foarte mult să primesc întrebările din partea dumneavoastră. Prima întrebare ar fi, care ar fi necesarul de magistrați pentru a acoperi aceste completuri de 3? Și, în completare, dacă există o statistică ori la dumneavoastră, ori la CSM, care se rezultă din tot mecanismul acesta, din care să aflăm care este statistic vorbind situația completurilor de divergență discate tocmai în aceste completuri de apel, care au generat, practic, necesitatea majorării numărului de magistrați în aceste completuri de la 2 la 3. Apoi, a doua chestiune, vorbeați despre acel proiect privind desfințarea SIJ. Aș vrea să ne punctați cine l-a inițiat și la ce superimunități pentru magistrați se referea acest proiect. Și, final, apropo de chestiunea cu Italia, cui veți cere oare și explicații legate de atitudinea instanțelor de judecată și ce așteptări aveți de la aceste discuții, pentru că, până la urmă, justiția italiană este suverană, cât ne place sau nu hotărârea pe care are un caz sau altul. Judecătorii italieni sunt suverani, așa cum considerăm că sunt și ei noștri. Sigur că da. În privința datelor pe care mi le-ați solicitat, vă voi pune la dispoziție adresele primite din partea CSM, în care sunt cuprinse toate aceste date. În privința completurilor de divergență, nu a existat probleme, pentru că este o situație care nu se întâlnește de fiecare dată, de fapt e chiar o situație de excepție, aceasta cu completurile de divergență. Ca atare, nu a fost considerată niciodată problema completurilor de divergență o problemă în sine. În privința chestiunii legate de Italia, spuneți, ce îmi doresc eu este să nu rămânem la stadiul de declarații aici în România, să aducem la cunoștință aspectele problematice pentru noi și autorităților italiene, bineînțeles, care au de plină jurisdicție și peste care nu se poate interveni în niciun fel, însă pe chestiuni legate punctual care țin de aprecierea autorităților din Italia cu privire la legăturile strânse dintre persoanele condamnate prin hotărâri judecătorești din România și statul italian. În privința aceasta ar putea exista o colaborare mai strânsă între autorități, astfel încât să ne solicite un punct de vedere care să stea la baza unor decizii în acest sens. Statul italian îi stabilește legile sunt în conformitate cu normele europene. Însă, cred că este loc de o îmbunătățire și mă aștept la un răspuns foarte convingător din partea acestor autorități. Repet, au existat probleme punctuale doar în anumite zone, deci nu e o problemă care să țină de sistem.
Doamnelor și domnilor, am urmărit declarațiile ministrului Justiției Stelian Ion. Spunea domnia sa că a fost adoptată ordonanța de urgență pentru funcționarea instanțelor, mai exact cu privire la alcătuirea completurilor de judecată în apel. Tot astăzi, Ministerul Justiției va trimite către GRECO răspunsul cu privire la desființarea secției de investigare a infracțiunilor din justiție. Mai spunea Stelian Ion că acest lucru se află în programul de guvernare.